Bine v-am regăsit la stația de creație! Împreună cu Sofia vom confecționa un suport pentru notițe. Pentru aceasta vom avea nevoie de placaj, foaie, hârtie sau stofă puteți folosi și bandă elastică. Să începem! Așa arată placajul nostru. Da. Luăm și măsurăm. Hai, întinde-l. Voi puteți folosi, hai să întoarcem pe partea asta, fie partea cea mai frumoasă. Puteți folosi ori stofă, uite așa, așa, și hai să vedem mărimea și tăiem. În plus, ce e în plus? Ne trebuie și clei la urmă ca să lipim asta. Da, lipim imediat, acum lipim chiar. Uite așa, o întoarcem, uite așa, și eu pun cleiul aici, da. Întindem, nu presez tare să nu te frici bine cleiul. Da, și trebuie. După asta eu o să, după asta da, rămâne asta așa. Și asta, și punem colțul acesta. Punem colțul acesta aici, uite așa, hai să facem partea de aici. Uite așa și o lipim. Și tot așa până sus vom lipi. Așa, să fie drept, cu grijă. Da. Lipit partea aceasta. Acum partea aceasta o lipim. Tu ții așa, da? Să nu se miște. Da. Și eu o lipim. Punem cleiul. Putem lipi și cu clei rece, dar mai greu să lipești. Și mai bine cu cleiul. Fervinte, da. Doar cu curijă, să nu ne frice mânuțile. Uite așa. Până în capăt și tot așa de jur împrejur vom face. Foarte simplu se confecționează. Uite, până aici. Aici cu grijă vom îndoia în interior. Ține, ține de ea. Așa. Ține cu mânuțele, Sofia. Uite așa. Să nu fugă de sub mâinile mele. Și ultima parte. La început. Până la sfârșit. Așa, da. Uite un complet mai avem. Asta ce a fost cel mai greu. Prima etapă am terminat-o. Da, asta a fost cea mai grea. Acum, stai un pic aici să fie frumos, punem în spate un pic de clei. A, uite așa. O întoarcem, așa, și potrivim elasticul. Uite, să fie așa haotic, nu-i neapărat să fie. Uite, până de aici, îl lipim, da, până aici. Așa prima o lipim, da? Da. Ce zici? Da. Să lipim. Ține din partea aceasta, de jos. Uite așa ține, aici cu mânuța o ții, hai, și ține-o sus și lipește, chiar ține-o așa și punem doar cleiul, bine? Da. Eu pun clei, țin cu mâna, nu se întărește pe clei. O să puneți clei și eu după asta o să lipesc asta. Bine, hai, trage așa să fie, așa, bravo, da, stai, stai, uite așa, lipește, lipește așa. Și ține așa, nu pune degetelul acolo să nu te frici. Și putem să lipim și partea asta. Pe mânuța. Pune aici un pic de clei și putem să lipim și așa. Să țină mai bine, da? Să prindă. Așa. S-a uscat? Cred că da. Da, gata. Uite, prima am lipit-o. Iată așa. Acum potrivim și alta. Putem potrivi diferite culori. Noi am ales acestea. Uite așa sau cum crezi tu mai bine? Sau în sus? Sau așa? Cum vrei tu? Nu, mai bine așa în jos, cu asta în jos. Asta în jos? Da. Atunci ține aici degetul. Așa, uite așa să întoarcem. Hai, ține cu mânuța acolo, uite așa. Eu voi lipi aici și stau pe aici și lipim și acolo. Ce vei pune pe suportul tău pentru notițe? Nu știu, o să văd între timp. Козе. О. Сейчас то улепим. Грижа până aici. Gata. A doua e gata.
Puteți lipi oricât îi doriți voi. Data asta lipim doar 3. Se intersectează sau mai bine așa? Cum zici? Sau așa? Așa. Hai, uite așa s-o pune. Un pic mai sus, ca aici mai sus? Gol. Asta mai sus așa? Așa ai vrut? Da? Hai așa. Ține cu degetul acolo. Și o voi lipi aici. Așa, se țină strâns, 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 se lipească. Se uscă. Se usucă clei și apoi o clipi. Și pe cealaltă. Să întoarcem. Așa. Și scriu un mesaj aici, așa, pentru mamă. Scriu un mesaj. Ce mesaj scrii? Nu știu. Hai să scriem. Scriem. Hai, scrie. Cu litere de mână? Cum vrei tu? Un mesaj. Îi scrie? Așa. Așa se poate citi, mama. Mm-hmm. Am scris aici sau în rândul? Cum vrei tu? Scrie. Cu litere mari de tipar, scrie. Cu litere mari de tipar? Da. Așa. O să punem aici foița. Să punem și niște poze mele, mele. Uite așa. Și hai, încă una mai punem de poze aici. Aici. Așa. Uite așa. Suportul nostru pentru notițe este gata. Vă așteptăm și data viitoare să facem lucruri frumoase și utile. Pa, pa!